Salutare, dragi prieteni! Dacă în lecțiile anterioare am vorbit despre elementele fundamentale și simbolistica lor, astăzi vorbim despre principiile primare. În alchimie, mercurul, sulful și sarea sunt cunoscute sub numele de tria prima sau cele trei principii primare ale materiei. Acestea sunt considerate a fi elementele fundamentale din care sunt construite toate substanțele din univers. Aceste trei elemente sunt adesea reprezentate ca o triadă care simbolizează unitatea dintre corp, suflet și spirit. Mercurul este reprezentat de un triunghi cu linie ondulată în interior, sulful este reprezentat de un triunghi cu o linie punctată în interior, iar sarea este reprezentată de un pătrat. Trebuie reținut faptul că aceste reprezentări simbolice se folosesc în limbajul simbolic al artei alchimice. Simbolistica însă diferă în funcție de domeniul cu care este asociată alchimia. Aceste trei principii sunt considerate a fi în echilibru în toate lucrurile din univers. Pentru a înțelege echilibrul lucrativ al acestor principii în univers, hai să le vedem caracteristicile fiecăruia. În mod concret și obișnuit, mercurul este un metal lichid cu masă atomică de 200,59 de unități și numărul atomic 80. Are o densitate de 13 grame pe centimetru și este considerat de alchimiști a fi o substanță primordială din care sunt create celelalte metale. În sens alchimic însă, mercurul reprezintă orice substanță care oferă schimbare și transformare. Deci, atenție la limbaj. Mercurul alchimiștilor nu reprezintă mercurul obișnuit. Orice substanță cu proprietățile mercuriene era numită astfel. Adică, orice substanță ce poate fi asociată cu fluiditatea, schimbarea, adaptarea, mobilitatea, inteligența, transformarea, cu spiritul, este considerată mercur. De aceea, mercurul este asociat cu spiritul, cu eterul divin. Simbolurile folosite, planeta Mercur, simbolul alchimic al cercului și al semnilunei, iar ca semnificații, Mercurul reprezintă aspectul spiritual divin prezent în toate lucrurile. Este asociat cu comunicarea, cu înțelepciunea și transformarea interioară. În alchimia ca știință, mercurul este asociat cu apa, fiind o substanță fluidă și schimbabilă. În alchimia artistică, mercurul este considerat a fi principiul feminin. În alchimia astrală sau psihologică, mercurul este asociat cu luna, având calități de schimbare și transformare. În alchimia spirituală, mercurul este spiritul etern, iar în filozofie, mercurul este asociat cu comunicarea, înțelepciunea și transformarea interioară, cum am amintit și anterior. Cea de-a doua substanță, sulful, care în mod concret și obișnuit este un mineral cu masă atomică de 32,65 unități, numărul atomic 16 și o densitate de 2,707 grame pe centimetru cub, sulful este considerat de alchimiști a fi principiul activ al materiei. În sens alchimic, la fel ca și mercurul, sulful este orice substanță ce are calități de stabilitate și transformare. Sulful este asociat cu energia, cu căldura, uscăciunea, pasiunea, puterea, cu volumul, fixarea, stabilitatea sau cu sufletul.
Cu alte cuvinte, într-o simbolistică, sulful reprezintă forța vitală, elementul foc. Simbolul asociat este planeta Marte, grafic, triunghiul sau piramida, semnificând focul interior și energia activă, reprezentată prin pasiune, putere, procesul de transformare prin căldură. În alchimia ca știință, sulful este asociat cu focul, deoarece este stabil și transformator. În alchimia artistică este considerat a fi principiul masculin al alchimiei, iar în alchimia astrală sau psihologică, că trebuie să înțelegem lucrul acesta, este asociat cu soarele, fiind stabil și transformator. În alchimia spirituală, sulful este principiul sufletesc al materiei, iar în filozofie este asociat cu energia și pasiunea. Și al treilea element, sarea, în modul concret și obișnuit, când spunem sarea, este o substanță cristalină, un compus chimic obținut din amestecul mai multor minerale. Masa atomică este variabilă de data aceasta în funcție de dizolvant, nu e ca celelalte elemente, asta diferă. De ce? Pentru că în funcție de agentul de dizolvare, masa suferă modificări. La fel și numărul atomic este diferit, deoarece sarea în general este o clorură de sodiu, dar poate fi și de potasiu. Aceste lucruri le vorbim în cursul Alchimia ca știință. Avem un capitol dedicat experimentelor și acolo avem un experiment ce vizează sintetizarea unor săruri. Cum poate fi făcut o sare din mai multe substanțe. Nu e doar clorură de sodiu sau de potasiu. Observăm astfel că sarea poate fi obținută prin mai multe căi, extrasă din mai multe minerale, iar de alchimiști a fost considerată principiul stabil al materiei. Astfel, dar, în sens alchimic, orice substanță ce are calități de absorpție și stabilitate înseamnă sare, fiind asociată, cum am spus, cu durabilitate, stabilitate, concretizare, pământ, formare, ceva intermediar, corp, parte fizică. Elementul asociat este pământul, simbolul planeta Saturn, iar grafic este reprezentată printr-un pătrat sau un cub. Asta pentru că în alchimie ea reprezintă stabilitatea, echilibrul și fundamentul. Este asociată cu materia înțeleasă ca formă fixă și concretă. În alchimia ca știință, sarea este asociată cu pământul, deoarece este stabilă și durabilă. În alchimia artistică, sarea este considerată a fi principiul intermediar de legătură dintre cele două principii, iar în alchimia psihologică sau astrală, soarele este asociată cu stelele, fiind considerate stabile și durabile. Iar în alchimia spirituală, sarea este considerată corpul materiei. În filozofie, înseamnă formă fixă și concretă, considerată adesea ca stabilitate și conștiință. Ei, acestea sunt cele trei principii considerate de alchimiști tria prima. Unirea lor, atunci când ele sunt unite într-un singur corp indivizibil, să nu mai poată fi divizat, este în stare să producă o substanță perfectă numită piatra filozofală. Asta, substanță mult căutată de alchimiști, capabilă în crezul lor de a transforma metalele comune în aur, a vindeca orice boală și a oferi nemurire.
în anexa cursului Alchimia ca știință, avem și o anexă acolo, am inclus acest modul complet al misterului pietrei filozofale, în care explic pas cu pas cum se face această unire, aceste procedee, timp și rețete. Pentru că avem partea de alchimie ca știință, învățând proceduri, faze, tehnici generale care pot produce mai multe substanțe, iar legat doar de această mare operă, așa este considerată de alchimiști, am acordat o anexă în care eu explic și prezint experiența mea, căile mele. De aia spun că ele nu sunt unice. Noi trebuie să învățăm un curs și tu poți, ca să aplici propriile tale procedee și poate că îți iese mult mai bine, am numit o anexă pentru că, și nu spun că am găsit cea mai bună formulă și nu pot să spun că este singura rețetă. Chiar alchimiștii vechi spun că nu există o singură cale, sunt mai multe căi. De aceea, unirea acestor trei elemente, mercur, sulf și sare, care, rețineți, nu are de a face cu mercurul obișnuit, sulful obișnuit și sarea obișnuită, ci cu substanțe care au proprietățile lor. Această unire este o reprezentare a procesului de transmutare alchimică. De altfel, acest proces este considerat a fi o călătorie spirituală care duce la transformarea sufletului uman. În alchimia spirituală, mercurul, sulful și sarea sunt considerate a fi obiectivele acestei căi spirituale. Scopul este de a le unifica, de a le asimila în interiorul sinului pentru a realiza iluminarea și împlinirea spirituală. În alchimia tradițională, mercurul este asociat cu spiritul, eterul divin, sulful este asociat cu sufletul, iar sarea este asociată cu trupul fizic. Iar transmutarea metalelor este văzută ca o metaforă pentru transformarea sufletului, trupului și a spiritului. În alchimia modernă, aceste trei principii sunt adesea interpretate în moduri mult sau cumva mai largi. Mercurul poate fi văzut ca reprezentând fluxul vieții, sulful reprezentând energia și pasiunea, iar sarea reprezentând stabilitatea și conștiința. Astfel, da, ca și o concluzie, mercurul, sulful și sarea sunt concepte importante în alchimie, fiind considerate cele trei principii fundamentale ale materiei și asociate cu o serie de caracteristici și simboluri. Alchimiștii credeau că aceste trei principii se combină și apoi se descompun în mod constant pentru a forma toate substanțele din univers. De asemenea, ei credeau că prin înțelegerea și controlul acestor principii ar putea obține piatra filozofală, putând realiza și alte transformări magice. Prin înțelegerea și aplicarea principiilor acestor tria, prima, mercur, sulf și sare, alchimiștii căutau nu doar transformarea materiei, ci și iluminarea și evoluția spirituală. Aceste concepte nu au fost doar experimente chimice, ci și metafore pentru căutarea înțelegerii profunde și a unei conexiuni cu Divinul. Ei, acum, pentru a începe pregătirea experimentelor din ultimele 3 capitole, acum începem pentru că mai târziu ultimele capitole vor fi dedicate numai experimentelor. Dar acum noi le pregătim. Și astfel, dar îți dau ca idee să experimentezi un prim
caz practic. Iată ce ai de făcut. Combină mercurul, simbolizat printr-un lichid, cu sulf, un solid, pentru a obține o alchimie a unificării spirituale și materiale. Reflectă asupra procesului și semnificațiilor interioare al acestei uniuni. Am dat indicația în limbaj alchimic. Acum, hai să te ajut cu câteva idei. Lichidul poate fi apă, alcool, oțet, ulei, asta așa ca prim exemplu. Solidul poate fi orice. Orice sare, orice zahăr, bicarbonat, orice praf care are putere de absorbție. Și acum, metoda de unificare. Puneți materia solidă într-un recipient, pahar, borcan, sticlă, eprubetă, balon Kedal. Puneți cu pipeta lichidul ales cât să îmbibe toată substanța solidă, astfel încât lichidul să satureze substanța solidă, dar nu să o topească. Ca reper, când lichidul nu mai poate fi absorbit și rămâne cu jumătate de milimetru deasupra, înseamnă că ai pus cantitatea necesară, adică să acopere substanța solidă, dar nu mai mult. Acum acoperiți vasul hermetic. Puneți vasul într-un loc călduros, după sobă, pe un calorifer. Nu trebuie să fie căldură mare. Undeva unde să fie o căldură blândă, atât cât să înceapă a se produce mișcarea naturală a lichidului. Să înceapă a se evapora, să ajungă pe pereții și capacul vasului, să condenseze și să se întoarcă înapoi. Prin această rotire, prin această mișcare naturală, substanța solidă absorbe proprietățile mercurului, transformându-se într-un cristal cu proprietăți în funcție de substanțele alese. Cu cât procesul este mai lent, cu atât proprietățile cristalului sunt mai accentuate și mai valoroase. Poate trece câteva săptămâni sau luni până întregul lichid este absorbit. Acest prim exemplu de experiment practic te ajută să înțelegi lecțiile următoare nu doar prin ascultare didactică, ci și prin observare practică. De altfel, vei avea deja o bază pentru replicarea unor experimente despre care vom vorbi în ultimele 3 lecții. Până atunci, te las cu bine, îți doresc succes în experimentare și ne vedem lecția următoare unde vom vorbi despre procesele alchimice. Cu bine!